Marian și aș dori să fac continuare la videoul de precedent. Am vorbit în primul video, am vorbit despre prezentare, înregistrare și publicare de anunțe. În acest video vreau să vă arăt cum puteți să vă multiplicați venitul lunar și alcătuirea unei rețele, ceea ce numim noi red în spaniolă. Cum putem multiplica venitul, voi arăta prin următorii pași. Veți vedea aici un tabel cu nivele. Avem 11 nivele de adâncime și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, din care 8 nivele de avansare. Aceste 11 nivele de adâncime ne ajută și ne multiplică venitul când vom alcătui rețeaua. Dar asta vom vorbi mai târziu. Ceea ce vreau să vă spun acum despre nivelele cele mari de avansare. Avem aceste nivele, se numesc byte, megabyte, până la yottabyte. Se numesc tabloane sau noi mai numim panouri în română. Ce fac ele? Când vă veți înregistra pentru prima dată, veți intra gratuit și atunci fiecare anunț care îl veți face va genera 0,72 bonomatis. Deci cu fiecare anunț care îl terminați sau se generează, care se publică, veți obține 0,72. Acesta este la nivelul gratuit. Ținând cont de aceasta, fiecare nivel care doriți să-l cumpărați se vor cumpăra cu moneda internațională al societății, care se numește Coinmatics. Alors, un tabel, fiecare tablon, scuzați-mă, tablon egal 135 de dolari, adică este egal cu 13.500 de Coinmatics. Având în vedere că un Coinmatics este 0,01 cenți dolari egal CM. Un Coinmatics. Scuzați-mă. 0,001 dolari. Un Coinmatics. Așadar, fiecare tablon are un cost. Ceea ce vreau să vă spun e că banii aceștia se pot investi, adică din banii dumneavoastră dacă aveți posibilitate, sau dacă nu, publicând anunțuri lună de lună, banii care vi trimite în fiecare lună îi scoateți și vă voi spune în următorul video cum se pot scoate banii și după aceea se va face un transfer bancar, o tranzacție bancară de pe contul dumneavoastră. De aceea am zis că trebuie să aveți un cont curent valid și pe numele dumneavoastră. Nu se acceptă, nu se verifică conturile cu nume diferite, adică dacă aveți un nume pe buletin, de exemplu se întâmplă la femei, cu numele de fată și să zic că v-ați căsătorit, v-ați schimbat numele, nu? Ați luat numele de familie a bărbatului și v-a rămas contul curent pe numele de familie de fată. Nu vi-l verifică contul, trebuie să fie pe același nume.
altfel se consideră o infracțiune și nu vă verifică contul și nici nu vă plătește. Ceea ce rog eu, fiecare, dacă aveți îndrăzneala și vreți să încercați o asemenea societate, vreți să lucrați în această societate, să fie lucrurile cât mai transparente, adică să aveți buletinul să nu fie expirat și să aveți toate datele unde stați și nu vă fie frică că nu se întâmplă nimic, nu vă trimite nicio amendă acasă, nu se întâmplă. Am auzit și alte exemple că de ce să dau eu buletinul sau de ce să dau eu adresa de acasă sau de ce să dau contul curent. Țineți cont că dacă e nevoie, vă faceți și un cont separat, nu costă mult, numai pentru această oportunitate. Nu contul care îl aveți, nu acel de muncă. Vă faceți un cont separat. Atâta tot. Și dacă e posibil și în dolari, pentru că firma aceasta plătește în dolari. Dar despre cum putem să transferăm bani și toate, vă voi spune în următorul video. Acum, unde rămăsesc? Să trecem la oile noastre. Ziceam de nivele. De exemplu, ați lucrat 2-3 luni pentru că țineți cont că nu vă plătește $300 odată, în funcție de banii lucrați, în funcție de anunțurile făcute, în funcție de cât ați lucrat. Și atunci, să zicem, după 2-3 luni, ajungeți să vă luați, faceți $135, adică echivalentul la 100 de euro. Și aveți 100 de euro. Faceți transferul bancar, în 7-10 zile vă ajung banii pe contul, pe panoul dumneavoastră de afiliat, adică pe acesta, și îl veți găsi aici. Banii. Coinmatix 1. Aici veți găsi ceea ce vă transferă. Nu, mă scuzați. Aici sunt banii care vi trimite lunar, Coinmatix 1, și când faceți transferul pentru tabloane, pentru panouri, pentru alte tipuri, pentru pagini de aterizare, pentru bonanunțuri, bonoclixuri și așa mai departe, vă trimite Coinmatix aici, adică echivalentul la 100 de euro, voi trimiteți în euro sau în dolari, $135, și ei vă transformă în Coinmatix. Și atunci, cu moneda lor virtuală, aici veți avea 13.500 și de aici vă intrați la Ascender Cuenta Internațional, vă alegeți o țară, de exemplu alegem România, alegem un județ, de exemplu alegem Brașov și ver tabloane. Și aici vă vor apărea tabloane. În dreapta aici, undeva, veți avea Inadir al Carit, adică adăugați la coș. Și apăsați pe acela și vă dat. Schimbul imediat de nivele se face instantaneu, imediat veți avea, în loc de exemplu cum veți avea la început, gratuit internațional, veți avea byte, eu am megabyte, dar dumneavoastră veți avea byte. Și atunci, acum, anunțul, când îl face, nu vă mai plătește 0,72 bonomatis, vă dă 2,16. Și având în vedere că valoarea asta e de 3 ori mai mare decât cea gratuit, veți face de 3 ori mai multe bonomatixuri lunare față de luna precedentă, dacă lucrați constant cum ați lucrat și luna trecută. Și așa mai departe. Dacă treceți la megabyte, e 2,59 bonomatix, gigabyte 3,11, terabyte 3,73 și așa mai departe. Cam acestea sunt nivelele de avansare sau de multiplicare. Cum vom obține o rețea? Rețeaua, ceea ce numim RED, o aveți aici. MiRed. Deocamdată mie, de cum site-ul e încă în lucru, Red-ul mi-l dă aici, vedeți? Dar oricum vă dă rețeaua, vă dă tipul, să vă arăt cam cum v-ar da rețeaua.
Adică eu sunt aici sau tu ești aici și ai așa, așa și așa mai departe. Mama, tata, fratele, sora și verișor, nu? Ei, acesta e primul nivel. Deci avem până la 11 de profunzime. Deci dacă stați să vă exprim mai bine că deci aici sunteți voi, deci tu, și vine așa, o linie și de aici o linie dreaptă și vine mama, tata, fratele, să zicem, și sora. Așa? Deci acesta e primul nivel. Avem până la 11. Pe orizontală puteți să avem o infinitate. Adică așa. În adâncime putem să avem până la 11, adică mama își găsește 2 și are 2-ul și 3-ul. Acest 2, deci acesta deja, ăsta e primul nivel. Acesta este primul. Acesta este al doilea. Avem aici 4 și 5. Acesta este al treilea. Acesta găsește 6 și 7. Acesta este al patrulea. Și așa mai departe. Până la 11. Cam acesta este rețeaua. Cam aceasta este rețeaua. Ceea ce vreau să spun, cum vă găsiți afiliații sau persoanele care vor să lucreze sub dumneavoastră. Vă explic în felul următor. În prima, pe meniul principal aveți aici Inicio. Undeva mai jos, aici, codul de invitație este respectiv al meu. Voi zice, linkul pentru înregistrare directă este acesta. Deci acesta este linkul de înregistrare directă. Adică dacă, vedeți, îl copiem, dăm pagină nouă, clipim și dăm direct, acesta e pagina de registrare. Când se registrează, apăsând pe linkul dumneavoastră, pe acel link, vă apare aici numele dumneavoastră, de exemplu, Popescu George, își completează fiecare rând și acesta devine subordonatul tău. Mai jos, dacă doriți să vadă site-ul anunțiomatic, este acesta. Încolo. Și ajunge direct la site. Și de aici, de altfel, dacă vreți dacă vrea respectiva persoană să se înregistreze, apasă aici, registrate gratis și din nou apare codul de invitație, Bejan Marian, care sunt eu, sau numele dumneavoastră, cel care faceți invitația, și să se înregistreze. Cam așa. Ceea ce un sfat aș putea să vă dau, încercați să înțelegeți cât mai mult din acest sistem ca să vă găsiți persoanele cu care să lucrați, adică să aibă un pic încredere. Faceți ceea ce am făcut eu. De altfel, să vă explic, să vă propun site-ul. În prima pagină veți vedea totul aici, cum am mai spus și în videoul trecut, găsiți totul în limba spaniolă, dar e foarte simplu să copiați textul tot și să-l traduceți cu Google Translate, cu translator. Aici avem mai multe
mai multe informații decât aș putea să vă dau eu într-un video, pentru că n-aș vrea să vă plictisesc. Nu știu cât am până acum, dar n-aș vrea să vă plictisesc. Un singur lucru vreau să vă mai spun, că, cum am spus în video trecut, valoarea unui Bonomatix lunar este variabil. Nu este niciodată același în fiecare lună. Cum în luna lui august un Bonomatix a fost egal cu 0,0096. În septembrie nu știu, pentru că încă nu ne-a plătit, ne va plăti în 20 octombrie. Niciodată nu va fi la fel, poate să fie mai mult sau mai puțin. Nu avem de unde să știm. Asta e în funcție de suma de venitul care a fost în luna septembrie și de numărul Bonomatix-ului pe luna septembrie. Adică dacă s-au înscris cu 30% mai mulți în luna lui septembrie, valoarea unui Bonomatix va fi mai mică, pentru că crește numărul de Bonomatix-uri. De aceea, pentru că considerând că în luna lui august a fost 1 milion, în septembrie, cum Bonomatix se cumulează, vor fi 1.500.000. Și de aceea valoarea va fi mai mică decât în Bonomatix septembrie. Va fi mai mică decât Bonomatix în august. De aceea va fi mai mică, pentru că cu cât sunt mai multe Bonomatix-uri, cu atâta valoarea scade. Dar poate să fie și venitul mai mare în septembrie, și așa crește și valoarea unui Bonomatix în luna septembrie. Ceea ce vreau să mai spun și repede, ca să nu vă plictisesc, foarte important, pentru că multe lume confundă, având în vedere că suntem la gratuit, adică aici, este și o limită maximă. Deci dacă tu în luna lui septembrie ai făcut 12.000 și ești la gratuit, ție nu-ți plătește 12.000, ție îți plătește 10.000, pentru că ai o limită de 10.000. De altfel, eu am pățit-o. Eu am megabyte-ul, care plătește 30.000 și uitați cât am eu. Deci nu vreau să credeți că eu sunt, vă zic, prostii. Uitați. Și scrie 54.896,98 cu drept Bonomatix-uri internaționale cu drept de plătire 30.000. Deci de-aia vă zic. Sfatul meu să încercați să faceți când ați depășit gratuitul, pentru că e un pic cam greu să depășim, că nu mai împrumută nivele. Înainte împrumuta nivele, acum nu le mai împrumută. Când veți lua byte-ul, încercați cu banii care i-ați luat de aici să investiți 5-6 luni, adică byte-ul, încercați să vedeți că dacă vă dă $135, adică 13.500 de Bonomatix-uri pentru luna anterioară lucrată, încercați să vă mai luați un tablon. Vă mai luați un tablon, vă crește și valoarea pe anunț, adică de la 2.11, 2,16 la 2,59, și așa veți crește și dreptul de plată, adică acesta. Și cu fiecare lună încercați să lăsați $135 în fiecare lună, evident dacă lucrați constant, să vă luați în fiecare lună, dacă se poate, cât un tablon, să acoperiți cât mai mult în fiecare lună.
Atât am vrut să vă spun, eu vă doresc mult succes, o seară bună, pentru că deja e seară, și abia aștept să ne auzim la următorul video. La revedere!